Bună, numele meu este Monica Macau și sunt un voluntar la Welcome to the UK. Sunt în Marea Britanie de 9 ani. Am o fetiță. Scopul meu de viitor este să termin facultate. Acum să trecem prin aceste 10 sfaturi. Vorbirea cu un copil de la o vârstă fragedă îi aduce beneficii stimulând dezvoltarea creierului, consolidând legătura părinte-copil și punând bazele pentru abilitățile lingvistice și sociale. Iată 10 sfaturi care ar aduce beneficii. Permiteți copilului să-și aleagă jucăria sau să urmeze interesele lor. Stați în picioarul la nivelul ochilor lor pentru a le permite să-ți vadă fața. Reduceți zgomotul și distracțiile. Folosiți gesturi și expresii faciale pentru a-i ajuta să înțeleagă. Respectați acțiunile copilului și apoi comentați în timpul jocului. Fii răbdător, oferindu-le timp să vorbească. Arată că asculți repetând, răspunzând sau adăugând câteva cuvinte. Minimizați utilizarea întrebărilor. Încurajați-i să asculte și încercând să vorbească. Folosiți cuvinte pe care le înțeleg.